Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia! Astăzi facem o nouă citire interactivă, iar tema noastră este ce gândește el sau ea despre tine. Așadar, te invit să te gândești la o persoană anume și să alegi cel puțin o variantă dintre acestea trei. Aici avem grupul 1 cu magicianul, aici avem grupul 2 cu împăratul și aici avem grupul 3 cu temperanța. Poți să asculți o variantă din această citire, poți asculta mai multe variante și te invit să iei de aici doar ceea ce rezonează. Folosim pentru această citire tarotul secret. Găsiți acest set de tarot împreună cu alte seturi de tarot, oracole, cursuri de tarot cu metoda taroterapia pe www.taroterapia.ro. Este o citire fără timp, e relevant momentul în care asculți acest mesaj și acum începem cu grupul 1. Sunt aici cu cei dintre voi care au ales grupul 1, pornim de la această arcana magicianului, extragem acum o carte oracol. Și iată, avem pe cineva care se simte trist și și-ar dori să reușească să se bucure. Cineva nostalgic și în același timp ușor melancolic. Acest magician ar putea indica o idee nouă care se formează în mintea acestei persoane vis-a-vis de tine. Acest magician de asemenea ar putea indica niște vești. Cineva care ar vrea să intre în contact cu tine, ascultătorule. Magicianul este o carte a comunicării. Până acum avem un indiciu pentru semne de aer sau semne de pământ. Ceva pare că a supărat această persoană. E ca și cum între tine și această persoană a apărut ceva. Și avem aici, iată, alb și negru, adică s-ar putea ca tu și această persoană să fi avut o discuție în ultima perioadă care să fi pus foarte mult această persoană pe gânduri, adică o discuție în care fiecare dintre voi a avut o opinie diferită. Alb și negru mai poate însemna de asemenea că vorbim despre o conexiune în care se așteaptă un răspuns important sau cineva a dat un ultimatum în această relație. Ca de obicei, te invit, ascultătorule, să scrii cum rezonează cu tine citirea, cum trăiești tu toate aceste evenimente. Cineva, iată, care încearcă să-și creeze fericirea, indiferent de ceea ce se întâmplă în jurul său, însă pare că ceea ce se întâmplă în jurul acestei persoane dă bătăi de cap acestei persoane. Adică persoana asta nu reușește să fie bine. Caută modalități prin care să se liniștească, poate intră în tot felul de interacțiuni încercând să uite de o anumită problemă, de o anumită durere. Pare că această persoană duce în interior o anumită durere, despre care tu s-ar putea să afli, pentru că, spuneam, arcana magicianului este și o arcană a comunicării, a vorbitului, a veștilor care apar câteodată chiar pe neașteptate. Pare că această persoană își face în mintea sa un anumit dialog pe care l-ar putea avea cu tine, adică încearcă să-și imagineze de fapt cum ar putea să arate discuția voastră, de exemplu data viitoare când vă întâlniți. Haideți să explorăm în continuare și vedem acum din tarot ce gândește el sau ea despre tine. Deocamdată ceea ce gândește această persoană pare să fie ținut în secret.
Adică în momentul ăsta parcă el sau ea nu s-ar simți pregătit sau pregătită să vină să-ți dezvăluie tot ceea ce îi trece prin minte. E ca și cum vrea să îți dezvăluie încet, încet, adică să-ți ofere niște informații despre interiorul său, însă cu lingurița. Și deși această persoană încearcă să țină pentru sine anumite aspecte în momentul ăsta, aceste aspecte s-ar putea să iasă la iveală într-un mod absolut neașteptat. Pentru că energia turnului vine cu acest element al surprizei. Adică încearcă să se abțină, dar nu îi iese. Pare că, de fapt, se năpustesc tot felul de informații la care tu, ascultătorule, nu te-ai fi așteptat. Adică persoana asta nici nu visează în momentul ăsta că va ajunge, de fapt, să-ți spună tot, în cele mai mici detalii. Sau se poate schimba situația în așa fel încât, deși plănuiește să se dezvăluie în fața ta încet, încet, totuși lucrurile iau o astfel de întorsătură încât nu va mai fi loc de nimic ținut, ascuns pe undeva. Deci pare că, de fapt, persoana asta vine cu tot adevărul grămadă către tine. Nu simt neapărat că ascunde niște lucruri pentru că sunt niște lucruri grave, ci impresia mea în această citire ar fi mai degrabă că persoana asta încearcă să te cunoască mai bine, încearcă să înțeleagă niște lucruri despre tine, încearcă să vadă cum vei primi tu anumite informații în legătură cu el sau cu ea. Pare că este genul de situație în care el sau ea n-ar vrea de fapt să te sperie. Adică pare că încearcă să îndulcească acești pași pe care urmează să îi facă spre tine. Cu turnul ăsta aici avem de asemenea un soi de izbucnire sinceră într-un moment limită. Adică ar putea să fie o situație în care tu nu mai ai răbdare, de exemplu, și comunicându-i acestei persoane că ai de gând să faci altceva sau că mai sunt acolo persoane interesate de tine în jurul tău, această persoană să izbucnească pur și simplu pe loc și să-ți spună stai, nu te duce în direcția aia. Vreau să-ți spun că ești foarte importantă pentru mine sau foarte important, da? Uite, stau cu gândul la tine, mi se întâmplă lucrurile astea. Nu voiam să vin să-ți spun așa imediat, voiam să o iau și eu pas cu pas, voiam și eu să mă asigur că îmi creez acolo un loc în viața ta și că este un loc bun și bine gândit. Dar acum că tot s-a întâmplat lucrul ăsta, hai să-ți spun tot. Deci cam așa ar părea situația voastră în momentul ăsta. Au mai apărut aici persoane din Rac, din Scorpion sau din Berbec. Cineva care, iată, stă cu gândul la conexiunea voastră, stă cu gândul la ceea ce ar putea să se dezvolte între voi doi din punct de vedere afectiv, da? Avem un rege de cupe și Marea Preoteasă care vorbește și despre o minte totuși cam prea activă pe timpul nopții, adică cineva care nu reușește să se odihnească prea bine, pentru că în mintea sa sunt aceste scenarii și aceste dialoguri pe care persoana asta le tot creionează și le reia. Parcă persoana asta s-ar pregăti, ascultătorule, să aibă așa un soi de recital în fața ta. Ceea ce înseamnă că acestei persoane îi pasă foarte mult de părerea ta. Acestei persoane îi pasă cu adevărat de reacția ta. Cineva care se pregătește atât de minuțios și atât de atent are acolo în interior o miză foarte importantă în legătură cu tine. Așadar, nu ești deloc indiferent sau indiferentă, însă s-ar putea ca această persoană să poarte această mască a indiferenței. Și atunci, întorcându-mă la cartea Oracol, aș spune că e ca și cum încearcă să-ți împingă în fața aceste animăluțe, astfel încât să-ți distragă atenția de la ceea ce contează cu adevărat, pentru a se putea poziționa cât mai bine în jurul tău. Haideți să vedem mai departe, spuneți-mi din nou, vă rog, cum rezonează cu voi. Continuăm tot cu acest tarotul secret.
Și avem un 2 de monede, arcana 13, papa, regele de bâte și un 2 de bâte. Iar acum vedem pe cineva care încearcă să ajungă la o hotărâre. Este cineva care trebuie neapărat să decidă în legătură cu tine, ascultătorule, și trebuie să facă o schimbare. De asemenea, ideea de decizie importantă indicată prin intermediul acestor 2 regi. Cineva care trebuie să se așeze și să stea de vorbă cu sine, în primul rând, da? Cineva care trebuie să facă un consiliu cu toate părțile din interiorul său și să ajungă la un rezultat. Rezultat pe care ți-l va comunica. Rezultat care în momentul ăsta este foarte dezbătut în interiorul acestei persoane și de asemenea mai observ că există cineva, posibil cineva dintr-un semn de apă, cu care această persoană se consultă. Deci despre situația voastră mai știe cel puțin o persoană care ar putea să fie din Pești, Rac sau Scorpion. Mai avem aici de asemenea, iată, pe cineva din Taur. Persoana asta ar dori să-și găsească liniștea, spuneam și la început, și acum observ că acea liniște nu vine foarte repede până când această persoană nu va ajunge la acea decizie în legătură cu tine, ascultătorule, și cu conexiunea voastră. Și mă întreb care să fie această decizie sau care sunt factorii care ar putea să influențeze această decizie. Mai observ aici de asemenea că vorbim despre ceva ce ar putea să schimbe fundamental lucrurile, da? Arcana 13 și acest papă, adică ordinea știută a lucrurilor trebuie să fie răsturnată. Ceea ce a stat în picioare până acum trebuie în momentul ăsta revizuit. Pare că persoana asta trece printr-un soi de revoluție, în primul rând în interiorul său, și haideți să aflăm detalii, da, în legătură cu decizia asta care apare aici. Iată, cineva care își dorește să devină ceva mai curajos. Cineva care vrea să experimenteze niște lucruri cu tine, ascultătorule, dar își tot caută acea putere, tot caută, poate eu știu, inițiativa, caută niște perspective noi sau interesante pe care să ți le povestească. E cineva cu ochii înlăcrimați, adică cineva care nu are foarte multă încredere în sine în momentul ăsta. Poate că tu, ascultătorule, ești o partidă prea bună chiar pentru această persoană. Așa te vede el sau ea. Parcă trebuie să ajungă la tine, trebuie să urce niște trepte, da? Și scara asta e lungă, e abruptă. E cineva care își caută tot felul de explicații, care își caută ajutoare în interiorul său, și-ar dori multe de la tine, ascultătorule, și-ar dori de asemenea să-ți povestească foarte multe, nici măcar nu știe cu ce să înceapă. E ca și cum povestea cu tine e un capitol atât de necunoscut pentru această persoană, ceva complet nou, necunoscut. Iar asta înseamnă că fie vorbim despre o conexiune nou formată, fie vorbim despre cineva care era la un moment dat în viața ta, dar nu mai știe cum să se raporteze la tine în momentul ăsta. Adică nu mai știe cum să te apuce, cum să-ți vorbească, da? Pentru că poate tu între timp te-ai schimbat, ascultătorule, și din nou te rog să-mi spui cum rezonează. Haideți să mai vedem niște indicii. Bun, vorbeam mai devreme despre o miză. E clar că persoana asta consideră conexiunea cu tine ca fiind importantă și e ca și cum să ajungă lângă tine sau să ajungă mai aproape de tine ar însemna să câștige un premiu pe care l-a tot visat, dar la care de fapt nu s-a așteptat. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu
și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine! Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales această arcană a Împăratului și ceea ce explorăm aici este ce gândește el sau ea acum despre tine. Și vom extrage, lângă arcana Împăratului, o carte oracol. Cineva care e foarte curios în legătură cu tine, ascultătorule, și foarte nesigur în legătură cu ceea ce urmează între voi doi. Persoana asta nu știe la ce să se aștepte din partea ta. Deși, cu acest împărat, ne-am putea gândi că persoana asta își dorește să dețină foarte mult controlul. Este o persoană căreia nu-i plac surprizele. Este o persoană care își dorește să aibă la îndemână niște versiuni cât mai previzibile. Este o persoană care planifică, este o persoană căreia îi place atenția ta, îi place felul tău de a gândi și caută admirația ta. Adică această persoană ar vrea să fie văzută de tine ca un împărat. Este o persoană care nu cedează ușor, pare să fie o persoană destul de ambițioasă, pare să fie o persoană inteligentă, pare să fie o persoană puternică. Este o persoană care foarte ușor inspiră celorlalți respectul, de exemplu. Poate să fie o persoană cu un rol important, cineva care are o carieră foarte bine pusă la punct, cineva care este văzut foarte bine de către cei din jur. Poate să fie o persoană matură, poate să fie o persoană prosperă, poate fi un șef, poate avea un rol de conducere pe undeva, poate să aibă propria afacere pe care o gestionează cu succes, sau este genul de persoană care în general urmează o singură cale pe care și-o croiește cu foarte multă atenție. Și în tot acest tablou avem totuși o curiozitate foarte mare și o nesiguranță foarte mare. Aceste două aspecte pe care le simte în legătură cu relația voastră, eu știu, în legătură cu această conexiune pe care voi o aveți. Iar asta înseamnă că această persoană a încercat să nu se lase pradă sentimentelor sau să nu ia niște decizii în baza lucrurilor pe care le simte. Și totuși, ceea ce a venit foarte abrupt peste această persoană este tocmai afectul. Deci pare că tu, ascultătorule, ai mișcat foarte puternic din punct de vedere emoțional această persoană. Și habar n-are ce să facă cu tot ceea ce simte în momentul ăsta. Nu știe, da? Vrea să afle lucruri despre tine. Încearcă cumva să nu rămână foarte mult în fantezie unui împărat. Nu-i place să stea în fantezie, da? Un împărat este cineva care trebuie să trăiască în aici și acum. Trebuie să aibă niște strategii foarte clare, da? Trebuie să aibă niște tactici la îndemână, trebuie să aibă armata pregătită, trebuie să aibă toate resursele. Da, deci trebuie să aibă controlul, pentru că altfel lucrurile se transformă în haos în împărăția sa. Și cu toate lucrurile astea, simte că, în mod fundamental, pe tine te scapă printre degete. Da, pentru că tu, probabil, ascultătorule, ai venit cu ceva complet nou în viața acestei persoane. Probabil că abordarea ta este diferită. Probabil că personalitatea ta este altfel decât ceea ce a cunoscut această persoană până acum. Poate că felul tău de a aborda lucrurile este nou, da? Sau poate că această persoană s-a așteptat ca tu să te comporți într-un anume fel și tu nu ai împlinit acele așteptări și ghici ce? Persoana asta a căzut de pe scaun, de surpriză, da? Sau a căzut de pe tron. Iată, aici avem chiar un împărat care nu stă pe tron, s-a ridicat, dar ceva stă pe capul acestei persoane, da? Deci împăratul ăsta este destul de împovărat în momentul ăsta și impresia mea este că acest împărat
adică personajul ăsta despre care vorbim aici, da, persoana care te interesează, ar aștepta niște informații de la tine, ascultătorule. Așteaptă niște noutăți de la tine sau așteaptă să-i spună cineva ceva despre tine. Împăratul ăsta, de asemenea, iată, are un braț ascuns și chiar brațul drept, iar asta poate însemna că această persoană simte neputință, nu știe cum să acționeze în momentul ăsta. Sau se gândește că orice ar face în momentul ăsta în legătură cu tine ar putea să greșească. Și atunci se întoarce în mintea sa și reia acele scenarii în legătură cu tine. Poate că își mai cheamă supușii și le mai dă niște sarcini, poate că îi mai întreabă, îi mai trimite la spionat. Deci, în momentul ăsta, în interiorul acestui împărat, este așa o căutare frenetică de răspunsuri, de soluții. În același timp simt că aici vorbim și despre două persoane care sunt poziționate diferit în relație. S-ar putea să existe o diferență între voi, fie, eu știu, din punct de vedere al educației sau poate din punctul de vedere al poziționării sociale sau poate din punct de vedere financiar. E posibil să existe un anumit spațiu între voi doi și totuși, ceea ce mi-apare aici este că întâlnirea voastră este una foarte potrivită și fructuoasă, pentru că este genul ăla de întâlnire care creează foarte multe întrebări și deci se creează acest spațiu în care fiecare dintre voi doi vă puteți întreba ce este cu mine, ce am eu de luat din această conexiune, ce am eu de învățat din această conexiune, ce am eu de rezolvat ca să pot să trăiesc această conexiune altfel. Este genul de conexiune care invită la creștere. Poate că diferențele dintre voi doi sunt tocmai cele care cheamă la a aprofunda situația asta, a vă aprofunda fiecare pe voi în interior, da? Și a găsi acolo niște resurse cu care să interacționați altfel. Pare că relația asta este altfel pentru această persoană și pare că această relație este altfel pentru tine, ascultătorule. Adică pare că pentru niciunul dintre voi doi relația asta nu prea seamănă cu ceva ce ați trăit deja. Și atunci e clar că se face apel la acele părți foarte creative din interiorul vostru pe care să le aduceți în realitate și pe care să le transpuneți aici în această conexiune. Haideți să vedem în continuare ce apare, ce gândește această persoană despre tine acum. Iată, căutarea răspunsurilor, arcana eremitului, căutarea unor răspunsuri în urma unei perioade în care fiecare dintre voi se întreabă în interior niște lucruri. Eremitul ăsta vine să sublinieze ceea ce văzusem mai devreme și anume e genul de poveste care vă poate aduce foarte multă înțelepciune. Pare genul de poveste care vă face să intrați în această călătorie și să obțineți aceste adevăruri fundamentale pentru fiecare dintre voi. De asemenea, Treiul ăsta de bâte. Treiul ăsta de bâte poate sugera pe cineva care e la distanță. Poate sugera o relație care este la distanță sau o relație care se desfășoară foarte mult la telefon, în online. De asemenea, cu cinciul ăsta de bâte, persoana asta observă niște provocări. Ori, un împărat pus în fața unor provocări este primul care va zice: stai puțin că imediat mi-adun armata. Așadar, pare că persoana asta caută să rezolve ceva în legătură cu tine, ascultătorule. Până acum a apărut cineva din Fecioară, cineva din Berbec, cineva din Rac sau Gemeni, cineva de asemenea din Săgetător sau Capricorn. Haideți să vedem mai departe ce gândește această persoană în legătură cu tine, ascultătorule. Un împărat nerăbdător
care trebuie să treacă la acțiune, iată 10 de cupe. O persoană care se teme să nu cumva să te piardă, ascultătorule. Personajul din Arcana Lunii aleargă. Cineva care se teme să nu te piardă, au apărut și îndrăgostiții, a mai apărut și acest 3 de săbii. Aici vorbim despre cineva care trebuie să te includă în viața sa și trebuie să se miște repede. Asta este ceea ce gândește această persoană. Adică se teme că s-ar putea să te ia altcineva. Se teme că ai putea să intri într-o altă relație. Se teme că vei face o alegere și că ai putea să nu-l alegi pe el sau să nu alegi pe ea. Și lucrul ăsta este de neconceput pentru această persoană, pentru că e genul de persoană care luptă. Atenție! Am pornit de la Arcana Împăratului, da? Aici avem un luptător, aici avem o persoană puternică, aici avem pe cineva care nu renunță repede. Așadar, această persoană nu renunță la tine, ascultătorule, și vrea să-și pună la treabă tot ceea ce are la îndemână ca să ajungă la tine, ca să se apropie de tine, ca să îți asigure un loc în viața sa și ca să își asigure un loc în viața ta. Ce mai observ aici? Că persoana asta câteodată poate să fie repetitivă, că poate să fie cineva care îți spune de vreo 10 ori același lucru. Mai schimbă pe aici câte un cuvânt, două, dar mesajul este același. Pare că este o persoană care nu se mai răzgândește, pentru că trebuie să ajungă la ținta sa, iar ținta sa ești tu, ascultătorule. Deci, porniserăm de la ideea asta de foarte mare curiozitate și incertitudine, nesiguranță, iar aici avem desfășurarea lucrurilor ulterioare, adică omul ăsta pare că intră serios în acțiune pentru a ajunge la ceea ce își dorește cu tine, da? Un 10 de cupe este o familie fericită. E senzația aia de împlinire lângă persoana dragă, nu-ți mai trebuie altceva. Și în același timp, iată, spuneam că poate să fie cineva repetitiv, poate să fie cineva care poate să te plictisească la un moment dat spunându-ți iar și iar același lucru, dar îți spune același lucru pentru că vrea să te convingă, pentru că vrea să te facă să îl alegi pe el sau să o alegi pe ea, pentru că nu suportă ideea asta să rămână, iată, abandonat prin zăpadă, fără nicio armată în jurul său, da, iată, persoană care și-a pierdut pe aici luptătorii prin jur, da? Cineva care pare să fie singurul supraviețuitor după o luptă feroce. Deci persoana asta se așteaptă ca lucrurile să nu fie poate simple cu tine, se așteaptă să fie nevoie de foarte mult efort ca să te convingă, dar în același timp știe că asta își dorește și nu altceva. Iar aici mai avem pe cineva din Rac, mai avem pe cineva din Pești, avem pe cineva din Gemeni, a mai apărut și mai devreme parcă. Cineva hotărât, ascultătorule. O persoană hotărâtă să te facă partenerul sau partenera sa. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine! Grupul 3 cu temperanța, ce gândește această persoană despre tine acum, ascultătorule? Extragem o carte din oracol. Iată, cineva care își spune că nu trebuie să se teamă. Deci cineva care se teme. Cineva care încearcă să se încurajeze pentru a trece la acțiune. Cineva care trebuie să-și amintească
de propria putere. Cineva care, de asemenea, caută să se echilibreze. Temperanța asta vorbește despre a ajunge într-un spațiu central, după o perioadă de extreme. Temperanța poate indica pe cineva din Săgetător. De asemenea, ce mai observ aici este că persoana asta își caută o modalitate de a ajunge la tine. De ca și cum ar căuta un bilet de tren, un bilet de avion sau poate se duce pur și simplu să-și pună niște benzină în rezervorul mașinii pentru a putea pleca la drum, pentru a se putea apropia de tine, ascultătorule. Haideți să vedem mai departe din tarot. Ce gândește această persoană în legătură cu tine acum? Iată, 2 de cupe împreună cu acest rege de monede, împreună cu acest 8 de monede, adică cineva care ar considera că trebuie să pună umărul la treabă. Bun. Cavalerul de cupe, iată ce cavaler de cupe care poartă această mască. Persoana asta se teme să nu fie trădată. Aici avem o persoană care se teme de minciună, se teme de ascunzișuri, se teme de trădare, se teme de niște pericole care ar putea să apară așa de niciunde. O persoană temătoare, spuneam la început, o persoană care pe tine în momentul ăsta te vede ca fiind echilibrat sau echilibrată. Cineva care își dorește să întindă cupa sa către tine, dar e ca și cum pentru a întinde cupa asta are treabă în primul rând. Mai întâi trebuie să demonstreze ceva, trebuie să vină cu ceva, trebuie să facă niște eforturi fix în fața ta, ascultătorule. Oare cum rezonează cu tine? Sau cine s-a simțit mințit sau înșelat în povestea asta? Ziceam că persoana asta se teme foarte mult de aspectele astea, dar întrebarea e, oare tu, ascultătorule, simți că această persoană nu ți-a spus totul până la capăt sau că această persoană are planurile sale pe care le dezvăluie, dar așa pe jumătate? E un soi de neîncredere din ambele părți în citirea asta și continuăm tot cu tarotul. Iată, cineva care trebuie să înainteze în condiții foarte, foarte grele, dar cineva totuși hotărât, care nu-și abandonează poziția. În anumite cazuri aici vorbim despre o persoană cu care tu nu mai comunici, ascultătorule. Cineva de care te-ai despărțit, iată, cineva după care ai purtat doliu, da? Doliul care apare nu doar atunci când cineva moare, dar și atunci când cineva pleacă, atunci când ne separăm de cineva. Așadar, în anumite cazuri, conexiunea asta este o conexiune între două persoane care și-au văzut fiecare de viață. Este o conexiune în care totuși niște lucruri au rămas deschise, niște lucruri au rămas nespuse. Probabil această persoană a suferit mai mult decât ți-a spus, ascultătorule. Această alăturare dintre regina de săbii și zecele de săbii, adică mie îmi pare aici o suferință nemărturisită. Ceva ce s-a întâmplat pe timpul iernii în această conexiune. Persoana asta care se simte blocată. Haideți să vedem ce-i cu blocajul. Persoana asta și-a dorit la un moment dat să aibă cu tine totul. La un moment dat a apărut ceva. Și atunci e ca și cum persoana asta s-a temut să mai spere la ceva, ascultătorule. Sau poate că tu, între timp, ai ajuns să te temi să-ți închipui cine știe ce lucru mare cu el sau cu ea. Oare cum rezonează cu tine până acum?
O interacțiune între semne de pământ și semne de foc sau o interacțiune între un semn de aer și un semn de foc. O interacțiune între două semne de apă. Haideți să mai obținem niște indicii. Arcana soarelui. Un 10 de bâte. Teama acestei persoane în acest moment ar fi că dacă ajunge la mâna ta, s-ar putea ca tu să te comporți într-un mod care să o rănească. Cineva care se teme că ai putea să te răzbuni, ascultătorule. Cineva care se teme că ai putea să-i retezi capul și apoi să te bucuri de acest sacrificiu. Cineva care se teme că ar putea să devină așa un soi de ofrandă pe altarul tău. Oare cum rezonează cu tine și ce s-a întâmplat în această conexiune? Pare că tu te simți rănit sau rănită și această persoană se simte rănită și în același timp cam înfricoșată de ceea ce ai putea să-i faci tu. Haideți să explorăm în continuare. Tot din acest oracol. Iată, nu te poți întoarce la ziua de ieri. Rămâi în prezent. Oare cum rezonează cu tine acest mesaj, ascultătorule? Nu te poți întoarce la ziua de ieri pentru că poate nu-ți mai dorești ceea ce ai avut ieri cu această persoană. Adică o conexiune care în trecut ajunsese să fie poate nesănătoasă pentru amândoi. Dar poate fi și dorința acestei persoane de a întoarce timpul, deși știe că nu mai poate. Poate să fie dorința acestei persoane de a rămâne în prezent, dar și nereușita acestei persoane de a rămâne în prezent. Pentru că ceva nu e încheiat. Adică e ca și cum a fost căutată o încheiere, dar acea încheiere n-a venit. Poate că nu v-ați spus tot ceea ce aveați de spus. Poate că n-ați mărturisit niște lucruri care încă vă țin cumva prizonieri. Poate că fiecare dintre voi, iată, și-a dorit totul de la această relație, dar așteptările nu fuseseră tocmai realiste. Nu în acel context, nu în acel moment, poate. Haideți să mai explorăm. Suntem toți nebuni aici. O conexiune nebunitoare, ceva ce v-a făcut să vă simțiți cumva în pericol de a vă pierde mințile. Asta poate să arate niște conflicte repetate, dar de asemenea poate să fie ceva de genul acea pasiune nebună pe care am trăit-o amândoi, ne-am pierdut mințile unul în prezența celuilalt și apoi ne-am comportat de ca și cum am fi fost scoși din minți amândoi, da? Și uitându-ne înapoi nu înțelegem de ce ne-am comportat în halul ăla. De ce am ajuns așa? Ce s-a întâmplat acolo? Adică de ce pasiunea asta, în loc să lege lucrurile sau să ducă la ceva mai stabil ulterior, a dezagregat lucrurile? Un soi de dezintegrare pe care ați simțit-o. Sau, iată, ce am eu de luat din această poveste? Ce am de învățat de aici? Care e lecția? Pentru ce trăiesc eu o astfel de experiență? Fiecare dintre voi doi s-a întrebat lucrul ăsta. Deci pare o conexiune care v-a chinuit pe amândoi, în egală măsură. Și în același timp, fiecare dintre voi parcă avea o nevoie foarte mare să înțeleagă adevărul în legătură cu celălalt. Deci e ca și cum dorința asta v-a orbit pe amândoi și n-ați mai apucat să stați de vorbă și să împărtășiți acele lucruri care erau importante pentru fiecare dintre voi. Parcă nici n-ați apucat să vă cunoașteți foarte bine, pentru că ceea ce ați cunoscut a fost acest vârtej. Relația asta pare așa ca un soi de tornadă pentru amândoi. Cum rezonează cu tine, ascultătorule?
Aici mai avem pe cineva din Vărsător, cineva din Leu, mai avem de asemenea pe cineva din Fecioară sau din Gemeni. O conexiune pe care nu puteți defini cu ușurință. Iată și arcana nebunului. Dar justiția asta anunță niște lucruri care se întorc sau această justiție ar putea indica o decizie finală. Am mai putea avea pe cineva din balanță aici. Cu această justiție am putea vorbi despre niște lucruri care se așează la locul lor și fiecare dintre voi parcă își ia de aici ceea ce a semănat. Fiecare dintre voi culege până la urmă acele fructe ale căror semințe le-a plantat în această relație. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!